Ia uite firea mașina că nu vrea să încuie. Hai, fă o dată. Gata. Bă, n-am încheiat și mașina asta de handicapați, efectiv. Hai o dată în casă. Am aflat, deci efectiv am stat pentru 100 de operații doar ca să mă pot... Oh, uite pe aia, fă. Doar ca să pot deveni din băiat în fată, fată în băiat, doar ca să fac conduci. Anyways, hai fă la asta să vedem ce face mama. Mama, ce faci, unde dracu ai fost? Păi am fost și eu la școală, doar știi că trebuie să merg. Aha, hai te afla la asta cu minte. Fă, dar ce faci? Dă-mi dracu de mamă. Auzi? Da. Stai? Nu stau, drept că nu stau. Știi că mă duc să dorm și așa că se apropie seara, așa că pa. Na, bă, dacă tot am scăpat de mama, ia hai fire. Sar eu balconul ăsta să mă duc la prietena mea. Ai că mă tai împreună cu mafiot? Cum adică, fată?